Nu mă lase să joace, mă. Păi nu mai sta în spatele lui, mă. Tot timpul se ascunde. Se ascunde tot timpul. Hai, portarule! Bravo, Dari! Ce? Vine, Anto! Hai, strânge acolo partea aia! Marco, un pas de acolo! Dai, vedeți-l în braț. Au de portă.
Asta mai afară. Pleacă, Manu, dai-o! Trece aici! Cătrare! Hai, Dai Cătrare! portarul, te văd! Dai-o! Altă porții! Marco, coboară! Cu mine. Urcă, Ionut! Nu mai trece! Pas, mă. Nu mai trece! Pas. Dai-o, bă, odată! Oi, mă. Dai-o! Cum? Hai departe! Hai, domnul Stănice! Bă, se toate, Băi. Ce offside, bă? Ce offside, bă? nu spate la minge! De ce offside ori uitat la mă? Dar nu a fost, a fost în care? Nu a fost. Dar erau 3 aici, mă. Merge, Cătălan! Merge, Cătălan! Pleacă, Cătălane! Fii, cam, iau cu tine acolo, scoată! Dar 3 au fost aici. Nu uite cum e. Aruncă Nani odată și aleargă! Manu, stai acolo cu el! Fii, nu mai cade, Dori, bravo! Cum Hai, stăm Cătălan, pe hai, spatele Cătălan, ăsta, minge! acolo? Hai, Cătălan, aleargă! Hai, Rareș, hai! Hai, Rareș, și stai! Bă, fiți băi cu tupeu! Haide, Manu, strânge acolo! Centru! Dai-o! Da. Alt. Lasă-o, dracul, de mână! Da. Cătrare! 1-0 pentru el. Da, după liderul liderul de teren, nu e pe sus, frumos, trebuie să băgați în ea. Fii băi cu tupeu! Până o Sau cum să cu mâinile și intrau să fac. Bine, bine. Cred că așteaptă mingea, mă, să vină mingea la el, mă. Pe mingea trece un cap. Cu mingea să vină. Bă, Alex, bă, dar mere plăgăcie ca trenul în gară, mă! Haide, Vlad! Nu mai cade, Vlad! Pune mâna pe el! Hai la minge! Aleargă! Nu uite, mă. Se oprește. Haide, Marco! Intră! Acolo, schimbă! Nu. Ce, bă? Bă, boule! Bă, ai mai treci cu orbul, mă! Dar tu nu vezi! Ești ochelar, mă, cum opsai, băi, vezi? Tu ești de bun, mă! Dracu să te ia opsai-ul tău dacă nu zice la opsai. Hai, hai! Dacă opsai-ul tău. Bine. Pleacă, Honda! Pleacă în spatele lui. Hai că nu poți să dai mai tare ea! Pleacă, Honda, dai-o! Hai-o! Stai, arbitru, mă. Hai, mă, lasă-mă să fiu. Păi stai, mă, că l-ai lovit la față, l-a lovit din greșeală pe Nandi. Pune piciorul, bă, Mustănice! Pune, Fernando! Bine, Vlad, bravo, mă, bine! Poate mă să-i pun la spate. Haide, strânge! Calm! Hai, mă, Fernando, cu frânele la celelalte! Urcă, Marco, iar acolo! Pleacă, O, torce-ne, mă! Ce ne întorci cu spatele, mă? Ferește de vinge, mă, du-te, mă, și lasă-te de vorba, mă.
Acum se ferește de Bine, Mando. Hai. Nu le Dari. Bravo, Dari. Hai, Rareș! Așa, întoarce-te, tată, întoarce-te! Că te mușcă! Alpă! Alpă, ei! Ei! Corect. Nu pot să vadă faza, știi? Da, cum continuă, da, e bine. E bine, da, Bine, vadă cum... el a vrut să vadă faza, ce se întâmplă. Foarte bine arbitrează. No! Nandi, Gheorșa, bă, necticit, Nandi! Da, da, ce-a făcut. Da, cam egal atunci. Bine, fugi acum! Alex! Edi, unde o dai tati? Lasă o caz de gol, te zici tu. Sare!
Cine arbitrează sau? Ce? Centralul. Bun. Dar se vede că e mai matur, man. Da, tu dați doi numai, mă. Hai, nu dă! Marco, coboară puțin în centru!